Seria Limbajele iubirii. Cum ne spunem te iubesc greșit. Episodul 4. Serviciile. Dovadă de iubire sau sacrificiu. Când ajutorul devine povară. Ajut pentru că iubesc. Dar iubesc eu sau doar încerc să merit iubire? În iubire, serviciile, gesturile mici sau mari făcute pentru celălalt sunt adesea văzute ca expresii firește ale afecțiunii. Speli vasele când celălalt e obosit. Prepari ușa când scârție. Îi aduci cafeaua preferată într-o dimineață grea. Sunt gesturi simple, dar încărcate de sens. Te văd, îți sunt alături, vreau să-ți fie mai ușor. Pentru unii oameni, serviciile sunt limbajul principal prin care înțeleg și exprimă iubirea. Nu caută cuvinte grandioase, nici cadouri spectaculoase. Își măsoară iubirea în fapte. Ce pot face pentru tine ca să simți că ești important? Când serviciile sunt dovadă de iubire, un gest făcut din prea plin nu cere recunoștințe exagerate, nu se încarcă de așteptare, nu devine monedă de schimb. Este fluid, firesc, ca o respirație. Îți fac loc în viața mea, îți fac loc în inima mea. Și fiecare mic gest devine o cărămidă invizibilă într-un pod construit între două suflete. Când serviciile devin sacrificiu. Dar ce se întâmplă când ajutorul nu mai vine din iubire, ci din teamă? Teama de a nu pierde, teama de a nu fi suficient, teama de a nu fi iubit decât dacă ești util. Atunci serviciile încep să doară, când faci totul, dar te simți invizibil, când oferi neîncetat, dar înăuntru crește un gol de neînțeles, când ajut devine sinonim cu mă sacrific în tăcere sperând să fiu ales. Și iubirea care ar trebui să hrănească începe să se cătuiască. Greșeli frecvente în limbajul iubirii prin servicii. Așteptarea ca ajutorul oferit să fie automat recunoscut și răsplătit. Înlocuirea intimității emoționale cu gesturi concrete, dar lipsite de prezență reală. Acumularea resentimentului atunci când gesturile nu sunt valorizate așa cum am sperat. Cum putem vindeca acest limbaj? Întrebându-ne sincer. Când ajut, o fac din iubire sau din frică? Pot să ofer fără să pun condiții ascunse? Pot să cer sprijin fără să cred că asta mă face slab? Și mai ales amintindu-ne că iubirea nu trebuie câștigată prin epuizare. Iubirea adevărată nu cere dovadă continuă. Ea se oferă și se primește în libertate. Poate vrei să te întrebi. Ce simt când fac ceva pentru celălalt? Bucurie sau oboseală? Când primesc ajutor, pot să-l primesc fără vinovăție? Unde am învățat că trebuie să mă sacrific ca să merit iubirea? Cum ar arăta gesturile mele dacă ar curge doar din libertate? Pentru că atunci când ajuți din iubire, nu te pierzi pe tine, ci te oferi, nu ca pe o datorie, ci ca pe un dar viu, plin de sens. Și iubirea nu devine o povară, devine un dans tăcut al inimilor care se sprijină una pe alta, fără să se anuleze.